Dragi colegi, ca să înțelegeți cum au socotit milițienii la Cârciumă, așa cum scriam mai devreme, o să încerc să vă prezint prin acest filmuleț. 7 milițieni la Cârciumă. Consumă ei ce consumă, cer nota de plată, vine ospătărița 28 de lei. Unul dintre ei întreabă, pentru toți, pentru toți. Păi știți, noi plătim nemțește, fiecare, ne spuneți la fiecare cât avem de plătit. Îi vede ospătărița mai prostă și zice câte 13 lei de fiecare. Dau băieții câte 13 lei de fiecare, ies afară, unul mai luminat la minte, zice, băi, cred că ne-a luat cam mult asta, câte 13 lei. Și hai să socotim. Și încep băieții să socotească. 2, 4, 6, 7 de 13 și adună 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Bă, zice, de bine, dar hai la domnul Maior. Hai la domnul Maior, că ăla e deștept și poate ne luminează el cumva. Îi ascultă Maiorul și zice, da bă băieți, ia să vedem, 13 ori 7, păi cât poate să facă mă, 7 ori 1, 7, 7 ori 3, 21, 7 cu 1, 8, 2, păi va lua bine mă, plecați de aici. Băi, mergem și la domn colonel și dacă așa la 10 că e bine, înseamnă că suntem proști de proști. Se duce la domnul colonel, îi explică și domnul colonel, băiat deștept, păi hai bă să socotim, v-a cerut 28 de lei și voi erați 7. Păi cât poate să fie, mă? 7 în 8 odată. 1 ori 7, 7, 7 din 8, 1, coborâm pe 2, 7 în 21 de 3 ori, 3 ori 7, 21, nimic, nimic. E perfect.